Un jandarm din București a zgâriat intenționat o mașină lăsată pe avarii. Momentul a fost surprins de camerele de supraveghere de pe stradă. Se vede cum jandarmul trece cu mașina de serviciu pe lângă autoturismul parcat ilegal și îl zgârie cu un obiect. Proprietarul, citat de Libertatea, spune că a văzut înregistrarea și că va depune plângere penală pentru distrugere. Bărbatul susține că a lăsat mașina pe avarii, fiindcă avea urgență și că jandarmul ar fi trebuit să cheme poliția dacă era deranjat.